L-ați văzut ieri pe Putin într-o conferință împreună cu președintele Sudanului de Sud, care nu știa să-și pună căștile la urechi? Ăsta este mediul în care Putin și politica rusească evoluează și va continua să evolueze, sau mai bine zis, va continua să involueze. Forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în apropiere de Bahmut și vestul regiunii Zaporojie pe data de 28 septembrie. Forțele ruse au redus ritmul operațiunilor lor ofensive localizate pe linia Kupiansk, Svatove, Kremina în ultimele zile. Aviația rusă este din ce în ce mai activă în regiunile Harkov, Luhansk și Herson și aparent mai puțin activă în zonele din vestul oblastului Zaporojie, unde forțele ucrainene desfășoară operațiuni de contraofensivă. Mai mulți blogheri militari ruși au susținut că își autocenzurează majoritatea reportajelor pe fondul unei aparente cenzuri mai ample în reportajele rusești despre realitățile tactice din anumite sectoare ale frontului. Duma de stat a Rusiei a adoptat în prima sa lectură un proiect de lege care incriminează promovarea și justificarea extremismului de natură să încurajeze autocenzura în spațiul informațional rusesc. Forțele ruse au desfășurat operațiuni ofensive pe linia Kupiansk, Svatove, Kremina, lângă Bahmut, de-a lungul liniei Avdiivka-Donetsk, în zona de frontieră Donetsk-Zaporojie și în vestul regiunii Zaporojie și nu au înregistrat câștiguri confirmate. Surse ruse au transmis că aviația rusă au primit un nou lot de avioane de luptă stealth, Su-57 de generația 5-a, și avioane de generația a 4-a de luptă Su-35S pe data de 28 septembrie. Consilierul primarului ucrainean al Mariupolului, Petro Andrișcenko, a declarat pe data de 28 septembrie că partizanii ucraineni au incendiat o instalație militară rusă din Ialta ocupată, regiunea Donetsk, 21 de kilometri sud-vest de Mariupol, ziua 583 a războiului din Ucraina. Vladimir Putin și-a semnalat sprijinul pentru șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, în timpul unei întâlniri din data de 28 septembrie pe fondul speculațiilor continue despre sănătatea lui Kadyrov și reacțiile publice împotriva comportamentului recent al fiului lui Kadyrov, despre care v-am relatat ieri că a bătut crunt un rus. Putin și Kadyrov au părut confortabili în timpul întâlnirii, în contrast puternic cu ultima întâlnire a perechii din data de 23 martie, unde Kadyrov a apărut vizibil nervos. Întâlnirea lui Putin cu Kadyrov este probabil o reciprocitate a expresiilor lui Kadyrov de loialitate față de Putin în urma rebeliunii armate a grupării Wagner din data de 24 iunie și semnalează disponibilitatea lui Putin de a continua să-l sprijine pe Kadyrov în ciuda evenimentelor recente. Singurul partener căreia Rusia i-a garantat securitate și integritate teritorială, Armenia, tocmai a pierdut Nagorno-Karabakh în favoarea Azerbaidjanului. Unul singur avea de protejat măreața Rusie și iată n-a fost în stare. Asta spune multe despre impotența și pierderile imense ale Rusiei și neputința de a-și respecta angajamentele. Aviz celor care pun semnul de egalitate între potența armatei Federației Ruse și cea NATO. Spațiul informațional rusesc a continuat să critique conducerea armeană și să deplângă influența rusă percepută a Rusiei în Armenia. Naționalistul înflăcărat și fostul ofițer rus Igor Girkin, de la pușcărie, a numit contingentul rus de menținerea păcii din Nagorno-Karabakh patetic pe data de 27 septembrie, pentru că a încercat să îndeplinească funcții imperiale fără capacitate și voință de a sprijini operațiunile de menținere a păcii. Girkin a mai susținut că forțele ruse de menținere a păcii ar fi suferit înfrângere dacă ar fi intervenit în recentele lupte din Nagorno-Karabakh. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Un blogger militar rus a criticat guvernul armean pentru că nu a intervenit în Nagorno-Karabakh. O altă sursă rusă a susținut că Rusia a pierdut un conflict înghețat pe care îl putea valorifica și că dispariția unei republici separatiste în presupusa sferă de influență a Rusiei este direct legată de scăderea influenței internaționale a Rusiei. Înalți oficiali ai apărării NATO și occidentali s-au întâlnit cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky la Kiev pe data de 28 septembrie pentru a discuta despre nevoile militare ale Ucrainei. Secretarul general al NATO, Jens Stoltenberg, secretarul britanic al apărării Grant Shapps și ministrul francez al apărării Sébastien Lecornu au discutat cu Zelensky despre cooperarea defensivă și consolidarea apărării aeriene ucrainene. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.